Domnul George Leca este cel care vine în continuare pe scenă. Înainte însă de a urca, vreau să vedem un scurt filmuleț și apoi îl invit pe dumnealui pe scenă. Cu sunet? E fără sunet? Atunci vă rog pe scenă. Cofondator Asociației pentru Valori în Educație. Mulțumesc! Bine ai venit, te rog. Ne uităm la aceste imagini în același timp. Ne uităm în același timp. Mie mi se zice domnul cu caii. Eu iubesc caii și oamenii, în ordinea asta. Te înțeleg. Și am vrut să vă fac așa legătura între lumea digitală și lumea fizică. Eu organizez de peste 20 de ani educație asistată de cai în multe țări din lume pentru borduri de companii, echipe de proiect, de management de proiect sau echipe de management în general și am devenit conștient de importanța limbajului non-verbal și paraverbal. Vorbesc aici de gesturi, de mimică, de tonul vocii, de volumul vocii, lucrurile astea care dau sens cuvintelor. Okay? Și schimbă complet sensul cuvintelor. Aici în film ați văzut o parte din limbajul ăsta non-verbal. Acum, înainte de pandemie, eu am început să-mi pun niște întrebări serioase vis-a-vis de unde se duc între 93 și 97% din comunicarea noastră. Atâta este limbajul non-verbal și paraverbal, între 93 și 97%. 3% este sensul cuvintelor. Atât. Noi ne concentrăm pe sensul cuvintelor în momentul ăsta. Bun. M-am tot întrebat unde se duc lucrurile astea. Și era cercetare puțină în momentul ăla despre limbajul non-verbal în digital. A venit pandemia și s-a accelerat cercetarea, în special în Statele Unite. Eu sunt foarte legat, am multe calificări și colaborări cu Statele Unite și sunt legat de universitățile de acolo. Și au apărut niște cifre interesante. Dacă vedeți, vorbea mai devreme Ligia, că a spus copilului că mă duc, eu la birou trimit e-mail-uri, ok? Sunt peste 300 de miliarde de e-mail-uri pe zi trimise, pe zi, ok? Cam așa statisticile. Dacă vă uitați, jumătate din timp, orice comunicare scrisă pe care o trimitem este interpretată greșit. Apropo de, să zicem, asistenți virtuali. Okay? Nu va fi interpretată în niciun fel. Sunt în momentul ăsta niște asistenți virtuali care încearcă să imite limbajul non-verbal digital despre care o să vă vorbesc. Okay? Doi colegi care stau în momentul ăsta în același birou, apropo de lucru hibrid, remote sau cercetarea arată că în 70% din timp, în medie, comunică digital, chiar dacă ei sunt fizic în același birou. Corect. Deci se uită în tool-uri, își trimit mesaje, texte, se uită în tot felul de, să spunem, intră în conferințe și tot așa. Deci chiar dacă sunt fizic acolo. Și cifrele pot să continue. Ideea este că aș vrea să o ducem. Nu știu. Am făcut ceva greșit. Ok. Poți să mă ajuți? Te ajut. Ai primit vreodată, ai avut o corespondență de genul ăsta pe WhatsApp? Nu chiar așa, dar cred că toți am trăit ceva de genul ăsta. Trebuia să pui acolo. Mă mai iubești? Mă mai iubești. Ok. Da. Nu știu ce înțelegeți dumneavoastră din mesajele respective. Eu înțeleg, sau atât eu cât și subiecții cu care am discutat, am intervievat, focus grupuri și toată cercetarea pe care am făcut-o. Ăsta e un mesaj care lasă loc la multe interpretări. Sigur. De obicei, nimeni nu răspunde așa. Limbajul ăsta non-verbal, eu i-am dat un nume, îmi aparține, îi spun paradigital, limbajul non-verbal din digital. Limbajul nostru non-verbal fizic s-a transferat 100% în digital în momentul ăsta. Da? Și modul în care a migrat acolo este în primul rând în canalele scrise.
Deci nu vorbesc de canale video, de Zoom, de Teams, de WebEx. Astea sunt lucruri simple, sunt relativ ușor de interpretat. Ci este vorba de canale scrise. Vorbim de Slack, vorbim de WhatsApp, de messaging din Teams, de toate, depinde foarte mult de regiune, țară, cultură și companie, ce fel de canale scrise folosesc. Și contraintuitiv, canalele astea, sau mesajul nostru digital este influențat, este schimbat, sensul este schimbat în primul rând de punctuație. Asta a ieșit din research-ul pe care l-am făcut. Deci emoticoanele nu sunt pe primul loc. Dacă puneai niște puncte de suspensie după acel da, era rupere. Vorbim și despre Mă iubești? vorbim Da, și despre asta. 3 puncte. Vorbim și despre asta. Absolut, foarte bine punctat. Pe urmă avem acele cuvinte de umplutură. Când alegem să folosim ce canal, pentru ce cantitate de text, la ce oră, către cine. Depinde de generație, depinde de cultura companiei, de poziția de putere din companie, de sex, de gen. Da, depinde foarte mult. Și la fel și cu e-mail-ul. Cum folosim CC, cum folosim PCC, ce e în subiect, cantitatea de text. Dacă avem brevity sau din contră, textul e mult prea larg ca și se pierde informația în el. Cum ne semnăm, cum încheiem, ce fel de limbaj pasiv-agresiv folosim de genul, nu știu, as per my last email. Da. Kind reminder. Kind reminder, da, care e pasiv-agresiv. Toate lucrurile astea schimbă sensul complet. Research-ul arată 50% din timp sensul este interpretat altfel decât am intenționat noi să-l trimitem, ok? Acum, apropo de... Eu să știți că nu o las așa. Eu să știți că nu o las așa. Dacă mi se pare că tonul e ciudat, oricum definim că pe WhatsApp nu vezi omul, nu înțelegi și aceleași cuvinte pot să aibă mai multe sensuri. Și atunci insist, ești supărat? Sau ești supărată? Că nu, așa e. S-a întâmplat ceva? Nu am un eveniment, nu pot vorbi, sunt pe scenă. Bine, atunci e în ordine. Absolut. Deci necesită... Știi? Deci, ideea e că în momentul ăsta, fără niciun dubiu, cercetarea arată că orice cultură a unei organizații este în cea mai mare măsură influențată de limbajul non-verbal digital și de canalele scrise. Deci nu există nicio metodă prin care să ținem pasul în lumea fizică, adică activării, managementul schimbării, comunicare bună, nimic. Nu există nimic care să țină pasul cu WhatsApp. Nu există, pentru că este one-to-many, many-to-many, cantitatea de informație și de mesaje de acolo și în grupuri și așa mai departe este enormă. Deci pur și simplu nu există altceva. Noi în spate am dezvoltat o metodă de a folosi limbajul ăsta non-verbal digital, de a transforma cultura organizațională extraordinar de repede. Acum, revenind la ce înseamnă, eu v-am dat aici niște exemple ca sunt sigur că vă regăsiți. Mă iubești. Doar primul răspuns îmi place. Da, al doilea și al treilea mă enervează teribil. Absolut. Absolut. Ce aia da punct? Absolut. Păi, uite, e extrem de interesant. Gândiți-vă că aici că eu am pus numai un cuvânt foarte scurt din 2 litere, da, și un semn de punctuație. Atât. Exact. Okay? Gândiți-vă multitudinea și bogăția de sintaxă și de punctuație pe care o avem noi în WhatsApp în fiecare zi. Da, cu semnul exclamării, toată lumea înțelege entuziasm, exact cum spui. Da, cu semne de punctuație. Nu prea te iubește. Nu neapărat. Poate că eu mă gândesc la altă situație. Întrebarea mă iubești e în condițiile în care răspunzătorul cu da e supărat. Și tu întrebi, mă iubești? Da. Exact. Hai, deci nu te iubește. atunci. Adică, nu, hai, iartă-mă. Nu te iubește. E intrarea aia pe acolo. Bun. Așa. La ultimul e și mai interesant. Din cercetările noastre, e un fapt extraordinar. Dacă răspunsul, da, e trimis de o femeie, toată lumea are impresia că e supărată. Păi. Dacă este trimis de un bărbat, se schimbă sensul complet. Este precis sau ocupat. Da? Deci este complet alt sens. De ce? Nu știm.
Dar asta arată cercetările. Bun, am Femeile decriptat nu lucrurile răspund astea scurt. până... Te rog? Femeile nu răspund scurt. Femeile nu răspund scurt. Nu răspund Ah, scurt, you'll că be mai ai niște surprised. lucruri de Da, adăugat. așa e. Noi am decriptat până și la 10 semne de exclamare, ce înseamnă fiecare grupuri de semne de exclamare și tot așa. Deci Fascinant. este un univers fascinant de care trebuie să ținem cont fiecare dintre noi de aici înainte, chiar și atunci când ne antrenăm roboții și când ne antrenăm asistenții virtuali. E și o modalitate prin care tu poți obține un rezultat de la cel, pentru că începi să cunoști aceste lucruri. Poți să obții un anumit rezultat de la celălalt, non-verbal. Absolut. Deci am dezvoltat o metodă și în momentul ăsta am niște clienți reali apropo, dincolo de omul cu cai, eu sunt partener în câteva firme de consultanță, una care e dedicată, Edwise, care e dedicată antreprenorilor mici și mijlocii și am dezvoltat niște metode și avem niște clienți reali. În momentul ăsta sunt companii mari, așa, în care în ultimele luni am reușit să facem niște schimbări culturale fabuloase în companie. S-au schimbat niște lucruri aparent simple în 2 luni la companii de sute de oameni. S-au schimbat niște lucruri de genul... Să vă dau un exemplu. În momentul când primești un mesaj agresiv sau pasiv-agresiv pe WhatsApp, primul impuls este să-i tragi una înapoi. Dacă nu-ți permiți că e client sau șef, înghiți, ai o emoție negativă, vorbești cu cineva on the side. Uite ce mi-a făcut sau mai știu eu ce. Da? Ce s-a schimbat lucrând cu partea asta de paradigital, cam în 2 luni, la un nivel de sute de oameni, am schimbat așteptarea oamenilor. Deci când cineva primește un mesaj pasiv-agresiv, de exemplu, sau agresiv, de-a dreptul, nu se așteaptă să fie o neînțelegere. Deci nu mai are acea emoție negativă. Se așteaptă, e ceva ce nu înțeleg și explic, cum ai spus tu la început, caut explicații. În felul ăsta s-au schimbat relațiile și în plan fizic cu oamenii și colaborarea dintre echipe, dacă vă puteți închipui. S-au dat la o parte munca de siloz, partea asta de reținere, e mai multă transparență și tot așa și multe alte lucruri. Dar este extraordinar cum se schimbă lucrurile folosind lumea noastră nouă, că asta e lumea noastră nouă. Mă întorc chiar la cai, că e legată cu lumea veche, da? Eu am zicerea asta, Alessandra, deci dacă eu zic, ok, dacă tot te sui pe cai, urcă-te și tu cu fața în direcția în care merge calul. Corect. Deci calul merge înainte, ok? Ne îndreptăm tot mai mult spre digitalizare și cum spunea și domnul de la Nokia, în curând o să avem nu wearables, ci o să le avem in-body, toate aceste device-uri cu diferite scopuri și de comunicare, și medical, și mai știu eu ce, de asigurare sau Dumnezeu știe. Și asta e trendul. Deci asta vă sfătuiesc și pe dumneavoastră. Dacă tot vă suiți pe cal, suiți-vă cu fața în direcția în care merge calul. Mulțumesc mult! Mulțumesc foarte mult! O bucurie de discuție și vreau și eu să știu câteva trucuri. Vreau și eu, vă angajez consultant, că n-am altă soluție. Mulțumesc!